A gyerekekkel Și continuăm premierea cu proba de ponei. Minden gyereknek egy akkor csak egyszer kap. Și începem cu premierea pentru proba de îndemânare și conducerea poneiului la pas pentru copii cu vârsta sub 7 ani. Câștigătoarea acestei probe este Ana Bătinașcu de Sarita. Ana, mai ai și cadou. De Sarita ți-a adus o cupă, ai văzut? Te-ai supărat pe ea. Pe această probă s-a clasat Briana Laneschi. Bravo! Foarte bine! Bravo! Ce, că și mers bine. Căzăturile n-au fost degeaba. Nu, dar au și mers bine. Bravo! Pe locul 3, în această probă s-a clasat Marc Vicental. Cu Apollo. Bine, Marc! Eu fiu. Asta e cadoul de mare. Asta e de băieți. Ez olyan fiu. Să trecut frica. De la mine asta. Ia cu Nori, este Ana Bătinașcu. Bravo, te-am văzut. Ține cupa și aia. Și te uiți la mine. Ce poză fain are? Marc. Tot costumul? E. Da! Ce tare. Eu am crezut că de aici merge la vreo sărbare câmpenească. Ce ești toată. Pe locul 5 în această probă s-a clasat Iris Dragoș Cocoi. Bine, Iris! Dacă trei. Super, cea mai tare. Ține așa să se vadă, să-ți facă poză. Pe locul 6 în această probă s-a clasat Fodoriana. Cu Apollo. Ioana, hai! Iris, hai de că ține. Perfect! Și ultimul concurent clasat în această probă este Sofia Gabriloae cu De Sarita. Aplauze pentru micii câștigători. Bravo! Mulțumim sponsorilor pentru cadourile minunate oferite. Continuăm cu proba de îndemânare și conducerea poneiului la pas pentru copii școlari. Pe urmă-i trapul. Ana! Ana! Ajutor? Bravo! Ani! 3! Asta e așa! Data viitoare. Bine, iar ponei! Iar ponei! Ce? Școlari, ai zis conducerea poneilor, iar ponei! Nu, premierea, premierea. Continuăm cu premierea pentru proba de îndemânare și conducerea poneiului la pas pentru copii școlari. Prima concurentă clasată pe locul 1 în această probă este Bianca Bara cu De Sarita. Bravo, mami! La pas De Sarita ia de toate premiile întâi și tot. Ce?
Ce corare! Da. Pe locul 2 în această probă s-a clasat Svetlana Ioaie. Mamă, ce... Ai, a venit cu întăriri, a venit cu întăriri. Cu Desarita. Desarita! Nu știu să le țin. Pe locul 3 în această probă s-a clasat Maria Miuțescu cu Desarita. Tot ce se poate era de la pas. Uite ce vedete, să apar eu pe Da, ce Pe vedete! locul 4 în această probă s-a clasat Victoria Matecovici cu Apollo. Bravo, Miki! Hai mă, locul 3 atât de mic. Ha! Ce ai locul 3? Da, Toți copiii au primit cadou. Și continuăm cu premierea probei de îndemânare și conducerea poneiului la prag. Pe locul 1 și câștigătoarea acestei probe este Ana Bătinaș cu Apollo. iară locul 3! Dacă nu vrei locul 1, stai să ți-l iau eu! Pe locul 2 s-a clasat Bianca Bara cu Apollo. Pe locul 3 Victoria Matecovici cu Apollo. Aici au fost Pe locul 4 Stefana Iloie cu Desarita. Pe locul 5 Maria Miuțescu cu Apollo. au fost destul de strâns la curbe. De-aia nu poate... Celor care mai continuă în celelalte Bravo, Ana! probe,